Mai cântăm? Da! Împreună? Cum îi spune? Ce mai e? Cum îi spune cântecul ăsta? V-am povestit-o pe aia cu... Cum începe? O știți? Eram undeva într-un spectacol cu pasărea colibri și colegul Vintilă îmi spune: roagă-l pe Pitiș să nu se mai bage peste mine la cântec. Cântec foarte tare. Cântă foarte tare și nu mă mai aud deloc. Și mă pune dracu să-i spun, mățu. Mă zic, nasol, uite ce cu... Nu-i convine că intri peste el, vorbești mult mai tare, cânti mult mai tare și nu se mai aude. Mai bine, nicio problemă. Și începe cioculeța noastră. Și trebuia să începem cântecul. Și începe cântecul și începem toți. Pitiș era la mijloc. Și deodată colegul Vintilă zice, îl treabă pe cine? Pe Pitiș. Cum începe? Și Pitiș de acolo, cu primul vers, bineînțeles. Da, asta n-am să uit niciodată. Sunt multe chestii haioase pe care mai era una. La un moment dat povestea Vladi că într-o seară la o petrecere, una dintre prieteni, nevastă sa, care nu era ascultată, voia să cânte la pian ceva și nu a ascultat nimeni. A luat o casetă video și a aruncat-o, l-a lovit pe prietenul acela, l-a lovit încă unul dintre ei noștri cunoscuți cu caseta video în cap. Vă dați seama, povestea Vladi. Ce s-a întâmplat acolo? Ce durere, ce bucurie, ce pansament și așa mai departe. Caseta video fiind una video, că pe vremea aceea. Și moțul zice, zău? Și ce era pe casetă? Astea doar câteva dintre ele. Thank you.
Thank you.